așa e la România. Așa. Ciprian. Poate, da? Alexei, stați. Ok? Bună ziua la toți! Stimată domnule ministru, stimați invitați, stimată audiență, stimați jurnaliști, vă mulțumim din suflet că ați dat start campaniei noastre și ne-ați onorat cu asistența. Astăzi Poșta Moldovei face un eveniment foarte important în istoria întreprinderii, adică astăzi lansăm oficial serviciul transferului bănești electronice între Republica Moldova și România. Prestarea acestui serviciu este un pas important pentru Poșta Moldovei, ce oferă accesul locuitorului pe întreg teritoriul țării la servicii accesibile și calitative pe întreg teritoriul țării. Orice cetățean va avea posibilitatea de a se apropia de orice oficiu poștal și a transfera bani, lei, în valută străină, în România, la un tarif ieftin și promoțional de 5 euro până la 1000 de euro. E același proiect ca și cu Italia. După cum cunoașteți, un serviciu similar a fost lansat în luna octombrie în 2014, în parteneriat cu Poșta Italiană. Acest serviciu s-a bucurat de succes. De la lansarea serviciului de schimb de mandate poștale electronice, acestea devin tot mai populare printre cetățenii Republicii Moldova aflați în Italia. În prezent, suma totală a 2300 de mandate poștale recepționate din Italia constituie 1.800.000 de euro la moment. Cu prilejul lansării schimbului de mandate poștale între două țări, aș dori să-i ofer cuvântul invitatului nostru, domnului director Alexandru Petrescu, a Companiei Naționale Poșta Română. Vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc, domnule ministru, pentru invitația pe care ne-ați acordat-o. Vă mulțumesc, domnule director general, pentru tot efortul pe care l-ați depus în strângerea relațiilor dintre cele două administrații poștale. Cred că poștele naționale din orice țară, pe lângă rolul de reprezentare al comunităților din care provin, au și un rol identitar foarte important. Și astăzi Poșta Moldovei și Poșta Română parafează mai mult decât un acord comercial, parafează întărirea unor legături obligatorii și în cele din urmă inerente între două țări care trebuie să se apropie tot mai mult. Aș fi vrut ca în spatele proiectului de astăzi să existe deja un trecut comercial consistent între cele două entități. Însă momentul de astăzi poate fi momentul zero, de la care Poșta Română și Poșta Moldovei să construiască un parteneriat solid, profitabil, pe termen lung. Este esențial ca cele două companii să faciliteze legătura cetățenilor români și moldoveni cu familiile lor, indiferent de pe ce mal al prutului privim. Lansăm azi un produs accesibil și extrem de competitiv, într-o piață cu o ofertă din ce în ce mai diversă. Studenții moldoveni din România, și nu numai ei, au posibilitatea astăzi să primească și să trimită bani ușor și sigur la costuri mai mult decât avantajoase. Noi, cei de la Poșta Română, nu ne-am putea dori un partener mai serios și mai credibil decât Poșta Moldovei. Vă asigur că este doar începutul unui parteneriat prin care dorim să contribuim cu experiența noastră la serviciile poștale din Moldova, dar și să extragem din experiența omologilor noștri. Vreau să mulțumesc conducerii Poștei Moldovei și în mod special domnului director Serghei Nastas pentru toată deschiderea și să-i asigur că Poșta Română va fi un partener de încredere, profitabil și pe termen lung. Mulțumesc! Vă mulțumim, domnul director. Onorată asistență, pentru realizarea obiectivelor care le-am pus în fața Poștei Moldovei, avem sprijinul Ministerului Tehnologiei, Informații și Comunicații și personal al domnului ministru, domnul Pavel Filip. Domnul ministru, permiteți să vă dau mulțumiri pentru susținerea dumneavoastră zi de zi
care ne faceți pentru întreprinderea noastră. Eu vă mulțumesc și eu, domnule director, stimați prieteni, îmi face o plăcere deosebită să fiu și eu prezent la acest eveniment, care de fapt adevărat este că este unul important, în primul rând pentru întreprinderea de stat Poșta Moldovei, pentru întreprinderea Poșta Română, dar și pentru cetățenii țărilor noastre, ambelor țări. Este bine că ați pornit, de fapt, într-o realizare acestui proiect de la nevoile cetățenilor. Și mi-aș dori, de fapt, ca toți funcționarii, toți cei care pornesc proiecte și urmează să fie realizate, să se gândească, în primul rând, la cetățeni și să pornească de la nevoile lor. Îmi aduc aminte când am lansat serviciul cu Italia, deci asta a fost, de fapt, pornirea, pentru că sunt mulți concetățeni ai noștri care muncesc în Italia și era o problemă, de fapt, transferurile bănești, ori comisioane foarte înalte prin instrumentele de plată care existau sau prin intermediul microbuzelor care trăgeau după sine careva riscuri. Deci îmi pare bine că există o continuitate și astăzi se semnează acest acord cu Poșta Română. Spunea domnul director că sunt mulți studenți în România, nu cred că ei vor transfera banii acasă, dar părinții lor la București cu siguranță că vor utiliza din plin acest instrument. Pe agenda Ministerului, Poșta Moldovei rămâne să ocupe un rol foarte important. Deci, mai ales că dincolo de curieratul rapid care se dezvoltă, una din direcțiile de dezvoltare prioritare pentru Poșta Moldovei, alta fiind și serviciile financiare, vom încerca să utilizăm mai departe infrastructura, care de fapt este una foarte dezvoltată, atât la nivel național, luând în considerație că practic în fiecare localitate avem câte un oficiu poștal, ar fi bine ca această infrastructură să fie utilizată drept instrument de acces la serviciile electronice sau tot ceea ce numim noi e-guvernare. Cred că în cel mai apropiat timp oamenii vor resimți acest lucru, utilizarea acestui instrument și de fapt ar fi păcat pentru că cea mai capilară structură o au poștele, atât în România, peste 5500 de oficii, în Moldova mai mult de 1000 de oficii. Ar fi păcat să nu utilizăm din plin această infrastructură deja construită. De aceea, chiar dacă suntem supuși criticii atunci când spunem că oamenii citesc mai puțin presa scrisă acum, pentru că este înlocuită de către cea electronică, când spunem că oamenii scriu mai puține scrisori pentru că sunt înlocuite de scrisorile electronice, dar trebuie să utilizăm această infrastructură, precum am zis, în scopul transferurilor financiare, în scopul oferirii serviciilor financiare, curieratul rapid și, de ce nu, să vedem un ghișeu unic care va acorda toate tipul de servicii cetățenilor. Eu vă aduc felicitări încă o dată ambelor administrații, și de la Chișinău și de la București, și zic că Poșta Moldovei nu să se oprească numai aici, să continue de fapt să dezvolte acest serviciu care este unul foarte necesar cetățenilor Republicii Moldova. Vă mulțumesc! Aș dori în final să vă duc la cunoștință că același proiect deja este în fază de testare cu Spania, ceea ce așteptăm în săptămâna aceasta să ne ajungă acordul și deja cel mult într-o săptămână de zile să începem transferurile și cu Spania la condiții tot foarte avantajoase. Eu sper foarte mult că acordul semnat astăzi, domnule director, o să ne dea posibilitatea să unim, să ne mai constrângem întreprinderile noastre care sunt atât de importante pentru cetățenii noștri și sper foarte mult și am încredere că noul serviciu va avea succes și va atrage cât mai mulți clienți fideli și cât mai mulți oameni satisfăcuți de activitatea instituțiilor noastre. Vă mulțumesc foarte mult, domnule director general, și vă mulțumesc foarte mult, domnule ministru. Astăzi lansăm un prim proiect dintr-o platformă comună ce va suporta
adăugiri cu alte proiecte din zona serviciilor poștale tradiționale, corespondență, curierat și în special pe zona financiară, unde știu că sunt multe paliere în care putem colabora pentru profitul ambelor instituții și pentru o mai strânsă colaborare între cele două companii, Poșta Română și Poșta Moldovei. Vă mulțumesc! Eu vreau să vă mulțumesc și să vă las pentru a răspunde la întrebări celor care sunt interesați. Mulțumesc că o să le oferiți toate răspunsurile. Mulțumesc mult! Mulțumim, domnul ministru, la revedere! Cred că o să stea în picioare. Da, sigur că da. Dacă sunt întrebări, cu mare plăcere vă răspund. Ce să facem? Puteți să luați loc. Da? Ok. Gata, Ok. Da, vă ascult. Condiții avantajoase, adică transferurile între Republica Moldova prin intermediul oficiului poștale vor fi comision unic 5 euro. Este un comision promoțional de 3 luni. Ulterior, fix ca cu proiectul ca cu Italia, ulterior o să negociem prin un acord adițional alt tarif, dar totuși tot timpul mai avantajos ca orice sistem de transferuri de bani care există astăzi în Republica Moldova și România. Și dacă... Pentru o sumă de până la 1000 de euro, da? Da. Suma maximă a transferului va fi 1000 de euro, comision unic 5 euro. Și dacă îmi permiteți, va exista un nivel de securitate al informației mult îmbunătățit vis-a-vis de ce aveam înainte cu mandatele internaționale standard. Și ce este special cu acest transfer? Avem o adresabilitate foarte clară vis-a-vis de comunitățile pe care le reprezentăm. Noi deja în România am încheiat contracte de publicitate cu principalele universități, cu Academia de Studii Economice, cu Politehnica București. Avem deja informații în căminele studențești unde locuiesc studenții cetățeni moldoveni. Am făcut adresabilitate către comunitatea de business a cetățenilor moldoveni din România. Deci este foarte clar direcționată ca și utilizare. 24 de ore. El se întâmplă electronic. Rambursările din spate, aș putea să spune că el este instant, efectiv, ca și schimb de informații. Dar rambursările bănești efective din spate îl aduc în zona de a se întâmpla în aceea zi sau peste zi. Și pentru sumele mai mari de 1000 de euro, cât va fi comisionul? Suma maximă va fi 1000 de euro. Nu vor putea trimite mai mult de 1000 de euro. Din moment, nu. Din calculele noastre, media de transfer se înscrie undeva între 250, 270, 300 de euro. Deci nu are rost să reglementăm și să îngreunăm un sistem informatic cu transferuri peste plafonul de 1000 de euro, fiindcă nu este în beneficiul costului final către client. La fel și pentru Italia și spuneați că s-a schimbat acest preț promoțional de 5 euro cu Italia. Da, cu Italia de la 1 aprilie prețul o să fie 7 euro. A fost 5 euro, jumătate de an promoțional, acum o să fie 7 euro. Tot condițiile rămân aceleași de la 1 euro la 1000 de euro. Comision unic 7 euro. Nu poate fi transferat mai mult de 1000 de euro. Tot nu poate fi transferat mai mult de 1000 de euro. Dar experiența ne arată că chiar transferând, făcând 4-5 transferuri câte 1000, suntem cei mai ieftini pe piața internațională, astăzi la moment. Suma despre care ați vorbit de 1,8 milioane de Euro. este în total tranzacțiile dintre Italia și Moldova sau doar într-o țară sau într-o țară? Din Italia la Moldova. Doar din Italia. Din Italia spre Moldova, da. Au fost transferuri din Moldova spre Italia? N-a fost niciun transfer, printr-un acord adițional acum de la 1 aprilie o să facem spre viceversa. Până acum n-am avut necesități, n-am avut nici solicitări ca atare. Dacă se vorbește. Este posibil tehnic. Da. Aici aș vrea să adaug, dacă îmi permiteți, domnule director general, că dinamica transferurilor între România și Moldova poate fi puțin diferită, fiindcă dincolo de eventuale transferuri din România în Moldova, evident că vor fi familiile studenților cetățeni moldoveni din România care vor căuta să transmită bani spre copiilor care studiază în țară prin serviciul nostru lansat astăzi. Moldovenii, de exemplu, trimit lei moldovenești și în România... Pot să le ridice în euro, ori în roni. În euro sau moneda națională, leu românesc ron. Și vreau să vă mai întreb, poate
de precizare, deci va fi posibil transferul doar din Moldova spre România? Nu, și viceversa. Viceversa, pe ambele Cu sensuri. alte sisteme de transfer, cât ajungem? Dacă aveți- Păi dacă facem o comparație cu Western Union ori cu MoneyGram, ajunge la 30 ceva de euro, 1000 de euro. 30 ceva, 36 de euro, undeva 1000 de euro. Da, desigur. Și iar este vorba despre adresabilitate, fiindcă dacă acele companii menționate de domnul director general au o adresabilitate generală, cel puțin din punctul nostru de vedere și al Poștei din Moldova, noi vom avea o adresabilitate foarte bine conturată la comunitățile noastre pe care le reprezentăm și care vor fi principalii beneficiari ai acestui serviciu. Da, aveți date referitor la care este volumul transferurilor acum între Spre Moldova tranzacții, transferul, și România? remiterile. Din punctul meu de vedere, doar ce am trecut faza de pilot, am reușit și avem o compatibilitate tehnologică perfectă în ceea ce privește securitate și viteza transferurilor, dar urmează ca în perioada următoare, cele 3 luni care urmează și care vor fi subiect de comision promoțional, vom putea avea o mai bine conturat volumul potențial de tranzacții și pe baza lui să creștem acțiunile viitoare pentru a crește efectiv volumul tranzacțiilor. Cum se realizează anume tranzacția? Persoana merge la oficiu poștal, indică adresa de Ce acasă. date trebuie să... Nu, telefon, numărul, Ce documente trebuie să meargă, ce trebuie să îndeplinească, care sunt acțiunile de... cu un simplu document de identitate, cu buletin de identitate, își face transferul, trimite banii în orice oficiu poștal, informația vine automat, în 20 de minute deja informația o avem, că persoana a fost. Noi înștiințăm persoana prin intermediul telefonului mobil, SMS, ori printr-o înștiințare. Îndeoseb nu avem probleme, experiența cu Italia ne arată că nu avem nicio problemă cu ridicarea banilor. Și suma asta am o precizare de 1,8 milioane de euro din ce perioadă? Din octombrie, Din octombrie până acum. da. Mersi. Precizați, vă rog, vor fi operate numai în euro sau și în RON? În ambele, din punctul nostru de vedere. Nu avem probleme, adică putem să le trimitem de aici în euro, în lei și acolo să le primească în roni, Da. ori în euro. Sau un euro. Cu mare drag. Poftim. Și Doamne ajută! Doamne ajută!